Bun venit la un nou episod, eu sunt Sebi și astăzi o să ne jucăm Minecraft. Am vrut să fac episod de început, dar n-am reușit. Sau zombie. Și vreau să fac o fermă și m-am bătut cu un scheletan că mi-a picat arcul lui, 2 săgeți și chestplate-ul. Adică, ups, chestplate-ul. Casca. Am făcut rost de iron când m-a dus să minez. Am făcut puțină piatră ca să fac niște arme. Uite, mi-ar trebui un topor, o lopată și nu mai am. Și o sabie. Sunt un pic obișnuit ca într-un joc care se pune foarte greu lucrurile de mâna asta. O să am nevoie de foarte multă lemn ca să fac podea. De podea mă ocup în alt episod. Acum vreau să fac altceva. Trebuie să am un moment. Mai ales că am coordonate. Cred că ar trebui să fac rost de mâncare. Altfel o să mor. De unde fac rost de mâncare? Am găsit rotă flash-ul într-un loc de a se despawnă. Foarte rău e acum. Ce am luat eu atunci? Când avea. Uite o vacă, o să o mor. Un porcușor. De vacă și una de porc. Uite testoasă. Ce caută testoasă aici? Testoasă a fugit? A fugit testoasă. Testoasă, unde te duci? Testoasă mă trece în dă. Știu că mare poți să găsești. Și aia. Oh, no. Am văzut ceva care nu vrea să mă bag cu mine. Uite unde e necat. Nu știu ce să fac. Hai să mă apropii de casă. Eu știu coordonata casei. Bine că mi-am pus coordonata. Uite în față. Și cred că e aici. Nu e mai în față. Trebuie să scad. Așa. Nu urcă, scade. Uite aici un bug din asta. Înseamnă că dacă e bug din asta, ca să vei chiar aici. Ia, hai să... Nu. Nu pe blocul ăsta.
Stai să văd lumina. Cred că trebuie să... Iau piatră. Trebuie să iau lemnul. Fac un furnace și fac un mai bun ca să prăjesc mâncarea. Așa a făcut bine. Nu știu ce să fac cu aeronul. Nu face ceva. Oh. Sunt niște copaci. Ok, măcar o să mă ajut să fac fermă. Aici ceva? Ce pot vedea acasă? Nu cred. Am spart o bucată de sticlă. Nimic nu vede la mine. Nimic am nisip aici lângă mine. Cred că ar vrea să fac acolo cu nisip din asta, un fel de nisip. Îmi place nisipul ăsta. Un fel de nisip.
Progresul de... Spun... Sunt cam rău nisip, deci... Adică... Că... Așa, după ce mă întreb dacă merge. Da, merge. Plouă. Și cred că voi face o serie. Și da, mi se poate opri oricând camera. Și dacă mă pun pe shift, adică să stau de parcă asta pe scaun, mi se vede în stânga omulețul. Înainte era băiat, acum sunt fată. Mi se dă caracterul cum vrea. Sparge mult mai greu blocul ăsta și... Dar oricum, dacă vedem cum pe bubuie, cred că va sparge internetul. Da, nu mai are viață. Vezi că se sparge acum. Ce-am spus? Aș veni de fiecare dată când se sparge un pickaxe, mă sperie. Are un fel de zgor. Am nevoie de un pickaxe. Și eu vreau să fac o serie mare, nu mică, mare, adică să fac o serie cu Minecraft, să batem Dagonul, să fiu pe ea. Eu înainte când eram mic și aveam Minecraft, mă speriam de fiecare zombie. Dacă nu mă speriam. Câte blocuri sunt aici? Cred că voi face o mică cameră aici. Deja spart. Seamănă. Nu o să fac camera. Măcar mi-a dat blocuri.
Poate e la found. Ce spun aici? Un fel de blocuri ca să nu poată cadă de acolo. Și ca să nu mă vadă. Adică ei dacă o să încearcă să vină aici, eu o să pot să le dau una. Adică așa. Bam, bam. Știți voi. Ar vrea să găsesc oi. Să fac o fabrică. Mai întâi. Fac una. Fac o fabrică. Dacă vă întrebați cum se face chestia asta, aveți nevoie de blocuri din astea și un fier. Asta. Nu este să craftez blocuri. Mi s-a părut că s-a oprit ploaia. Dar văd că nu s-a oprit ploaia. Dar aveți 3 nevoie. What? Câte blocuri au făcut rost, mă. Și în mijloc cred s-a oprit așa un pic ploaia, așa că cred se oprește tot. S-a oprit? Vedeți? S aude așa un pic. S-a oprit. Nu știu că să nu avem zombie. Serios, ar vrea să se facă o zi sau aș putea să fac eu zi.